Salutare și bine v-am regăsit! Numele meu este Răzvan Hodea și în episodul de astăzi o să vă explicăm ce aveți nevoie ca să vă treceți mașina la un standalone sau o electronică de curse. Așa, dacă mă urmăriți pe canal, știți foarte bine că în ultima perioadă am mai avut probleme cu instalația electrică a mașinii. Când merge, când nu merge, de obicei nu prea merge și până la urmă ne-am decis ca să trecem pe o electronică de curse, să refacem toată instalația. Nu eu, pentru că nu mă pricep la fire. De fapt, nu că nu mă pricep, aproape că le urăsc, așa. Ne-am decis ca să trecem pe o electronică standalone de curse. Ce înseamnă asta? Practic, ai un calculator mult mai complex, dar mult mai controlabil și mult mai ușor setabil. Adică poți să-ți faci câte setări vrei tu pentru absolut tot ce vrei tu. Poți să-ți pui limitări pe senzori, poți să monitorizezi mult mai ușor tot ce se întâmplă, poți să-ți înregistrezi date, poți să faci data logging. În caz de ai o problemă, automat vei vedea exact ce s-a întâmplat în data logging. Poți să spui limitări pe senzori dacă îți crește temperatura de apă să intre într-o stare de limp mode sau să îți limiteze pur și simplu să nu te mai lase să accelerezi. Poți să faci o grămadă de lucruri. Dar înainte să vă încep ce am luat și ce am tot așteptat în ultimele 2 săptămâni să vină, vreau să vă spun că episodul acesta este sponsorizat de către prietenii noștri de la VRT Parts, deoarece ei sunt dealer EcoMaster în România și ne-au ajutat cu aceste piese pentru mașina noastră de curse. Așa că dacă vreți să vă cumpărați EcoMaster standalone, cutia de siguranțe, senzor de la EcoMaster, absolut tot, nu uitați www.vrtlinuțaparts.ro și la ei găsiți pe stoc, cred că au pe stoc cel puțin 10 calculatoare standalone. Așa că hai să vă arăt ce am primit exact de la ei și cam cum arată. Așa, jucării pentru copii. Bun, să începem cu piesa principală pe care o folosește toată lumea. Ăsta este noul calculator de motor. EcoMaster EMU Black Engine Management Unit. E atât de micuț și de drăguț. Primește absolut toate softurile pentru setare, exact cum vedeți profesioniștii la Dino când au tabelele respective și își măresc pe acolo plus, minus, cum zic eu, mai dai un plus, mai dai un minus. Așa, ăsta e EcoMotor, practic, dacă vrei să-ți pui doar ăsta pe orice mașină ca să nu mai ai limitările calculatorului de fabrică, există și niște conectori, interconectori de fapt, care sunt plug and play pentru foarte multe mașini, numai trebuie să ai un tuner foarte bun și care înțelege ce face, să poată să îți scoată tot ce e mai bun din mașina ta. Așa, mergem mai departe. O chestie foarte drăguță, deși noi avem un dash în mașină, ăsta este un dash nou, tot de la EcoMaster, ca să fie frate cu tot pachetul. El aici practic poți să-ți monitorizezi temperatura de apă, presiunea de benzină, temperatura de ulei, absolut tot. E color, are LED-urile eventual pentru durație, pentru limitare, shift light și tot ce trebuie ca să monitorizezi și să nu mai ai o grămadă de ceasuri înăuntru în mașină. Ok, mai departe. Asta este noua cutie de siguranță, să zicem așa. Practic de aici vor pleca toate semnalele pentru a înlocui cutia de siguranță. De aici îi transmite calculatorul și
el zice dă drumul la ventilator sau alte lucruri. Luminile, absolut tot se controlează prin chestia asta și atunci nu mai ai nevoie de 1.000.000 de siguranțe și 1.000.000 de relee. Ăsta este EcoMaster PMU16. Așa, ăsta nu-l aveți nevoie dacă nu vă transformați mașina în totalitate în mașină de curse. Ok, ce mai avem de la ei? Așa, asta este un lucru la care eu am visat toată viața uitându-mă în mașinile de curse, să zicem, adevărate. Orice mașină care e pregătită pentru curse este adevărată, nu e problemă. Dar dacă vedeți voi în, nu știu, R5-uri, în Porsche și tot felul de mașini de uzină, întotdeauna au un tablou de genul ăsta cu butoane. Aici înăuntru mai vin puse semnalele și practic noi nu o să mai avem butoane în mașină absolut deloc decât acest tablou cu butoane și astea sunt cu click și vor activa absolut toate funcțiile de care noi avem nevoie. Așa, ăsta este tot de la EcoMaster. Ce am mai primit? Uite aici. Asta este monitorizarea treptelor de viteză. Nu aveam nevoie de el neapărat, mai ales că noi încă avem cutie manuală, dar se poate seta după treptele de viteză și se poate calibra și pe cutie manuală. Și aici poți să vezi treptele de viteză, în ce treaptă ești tu. Ok, bun, asta este un USB to CAN, asta transmite informații către dash și poți să te conectezi ca să îți iei toate datele dinăuntru. Ce mai avem nevoie? Aici prietenul nostru Vlad, care se va ocupa de instalația electrică, în ultima vreme e un pic cam ocupat și am reușit să dăm cam greu de el, de aia suntem și un pic în întârziere. Sper că reușim să terminăm până la ultima etapă. Aici avem cablu care se va folosi pentru toată instalația electrică. Așa, au mai fost niște chestii după care am așteptat. Aici, nu știu dacă vedeți voi, dar avem toate mufele noi, absolut toate mufele noi, injectoare, bobine. Asta este un senzor de temperatură a gazelor de evacuare. Aici avem niște senzori tot de la EcoMaster de presiune de benzină și presiune de ulei. Și ei vor transmite către display-ul nou. Noi avem acum un display, dar e un display drăguț, foarte bun și foarte util, dar am zis ca să trecem pe tot pachetul de EcoMaster, el are tot și practic atunci vom reuși să renunțăm la toate butoanele, la ceasurile respective și vom avea absolut tot într-un singur monitor. Așa, o chestie foarte interesantă la care ne-a recomandat-o Vlad, asta a durat un pic să vină, pentru că vrem să facem niște legături foarte profi. Astea sunt niște mufe adevărate de motorsport. Astea au fost un pic cam scumpe, se vor prinde acolo de compartimentul motor și se va face legătura între partea din caroserie și partea de motor prin mufa asta. Foarte frumoasă. Și cam atât, mai trebuie să ne vină niște mufe, mai trebuie să ne vină niște mufe pentru senzorii de axe cu came, mai trebuie să ne vină niște mufe aici în compartimentul motor și putem să ne apucăm de tăiat cabluri. Adică, practic, vom scoate absolut toată instalația mașinii, absolut toată. I-am zis lui Vlad că mi-aș dori, pentru că am avut o grămadă de probleme cu instalația electrică,
Mi-aș dori să facem totul din far până în stopuri din nou. Să știm pe ce punem mâna și să nu mai avem probleme în viitor sau dacă avem probleme să știm exact unde să punem mâna. Bun. Cam atât în episodul de astăzi. Eu nu prea mă pricep sincer la fire. O să încerc să mai filmez eventual când lucrăm și când montăm și să vă arăt puțin cum se face, deși e un lucru destul de complex și asta dacă nu înțelegi, eu recomand să nu te apuci pentru că e haos. E vorba de, cred că tragi într-o mașină un kilometru de cablu, poate e mult, da? Poate că intră un kilometru de cablu. Așa, și vă ținem la curent cu ce se mai întâmplă și sperăm să reușim să readucem toți caii la viață în siguranță. Să reușim să facem un soft bun, să reușim să facem mașina să meargă, de ce nu, pe 2 softuri. Corect ar fi ca să ai o hartă de antrenament de 200 și ceva de cai, de ce nu? N-are rost să omor motorul degeaba în antrenamente. Și de ce nu să reușim să ajungem la cei 300 de cai pe care noi ne dorim. Până data viitoare, nu uitați să dați un like, un share, un subscribe și să ne vedem cu bine. Salutare!